Bună ziua toată la anul, sunt Laurențiu și astăzi o să mă prezint. Eu sunt Laurențiu, am 10 ani, am trecut în clasa 4 și m-am apucat de un canal de YouTube și o să facem vloguri, o să ne jucăm cu Dario, dar cum să nu. Canalul Dario Vlogs. YOLO, man, taci că trebuie să filmez. Da, și eu aș vrea să mă apreciați. Dacă am făcut ceva greșit, nu știu unde am pus ceva sau am uitat ceva să fac, vă rog să nu-mi țipați în comentarii, mă rog, un dislike merită, pentru că a fost ceva ce am omis. Dar nu, vă rog să nu mă înjurați în comentarii decât dacă am făcut ceva foarte mare. Nu că, de exemplu, mi-am uitat ceva gen cu ce trebuia să fac, mă duc și le iau înapoi, nu e nicio problemă, dar ceva care nu pot să cumpăr, de exemplu, să nu vă supărați. Și o să facem și Q&A. Doamne, Q&A. Dracu, Dario! Și provocări nebune. Da, jucări nebune. Amândoi. Da, amândoi, dar foarte rar. Vă rog să-mi lăsați în comentarii provocări nebune. Bă, eu am uitat să spun asta. Da, eu ce să fac? Și vă rog să-mi dați like, subscribe, comment și share. Share-ul m-a ajutat foarte mult să vadă și alți prieteni de voștri dacă vor să se aboneze. Și o să fac și promovări. Dacă îmi da promovările, o să coste 50 de lei. Mă rog, dacă vreți să fac promovare la 2 oameni sau să vă fac vouă și mai la un om, 100 de lei. 1 milion. Da, de exemplu, voi vă calculați la câte persoane. Da. Acesta a fost videoul, mă bucur că m-ați vizualizat. Eu am fost Laurențiu și noi ne vom vedea în alt episod. Pa, pa!